Emisiune susținută de Aqua Carpatica și Chateau Valdis. Bună seara, doamnelor și domnilor, bine ați revenit la Cină, emisiunea în care șef Adică Dean gătește și eu, Ionela Năstase, mă gătesc pentru a primi, cum se cuvine, invitații la masă și pentru a le oferi multe întrebări cu mult gust. Invitata noastră din această seară este una dintre cele mai vechi și mai cunoscute și mai de succes blogărițe din România. Antreprenor în zona online, face bani din imagine după ce a fost avocat specializat în divorțuri. Ana Morodan este oaspetele nostru la cină în această seară. Ce îi pregătim de mâncare? Paprika și două pirchiță. Ce zici? Pardon? Ana e din Arad, nu? Da. Ca mine. Adică și eu sunt născut tot în Arad și se fac un paprikaș din bibilică. Paprikaș din bibilică. Da. Bine, te las să le dai oamenilor rețeta. Spor. Păi îți dai seama că exact asta se fac. Dragii mei, hai să vă dau rețeta asta de paprikaș de bibilică. Acum nu e chiar paprikaș așa cum îl făcea bunica mea de la Arad, dar e cât îmi aduc eu aminte dintr-un alta și cu ce am găsit la îndemână. Ce e un paprikaș? Până la urmă e ca un fel de tocană dacă stăm să o luăm așa. De fapt e o mâncare în care bagi niște cărniță, dacă vrei să faci un paprikaș dintr-o cărniță, o frigi, cum o să o fac eu, pe toate părțile să fie rumenite pentru intensitatea aromenilor din alt motiv și apoi adaugi niște ceapă, niște ceapă verde, niște usturoi, ardei, evident, paprika și de la paprika, adică pe filieră ungurească cum ar veni, boia mai spre final, un pic de smântână pentru că mie așa îmi place și parcă nu l-aș vedea bine fără, unt, că să ajung și eu la faliment cumva și la urmă niște tarhon pentru că vreau să duc condimentarea acolo pe linia de vest a României, adică mai spre Ungaria, vorba aia, Crișana, Transilvania, mă înțelegeți că din acea parte provin și din acea parte provine și invitatul nostru din această seară, Ana Morodan. Acum să facem și treaba că de vorbit am vorbit, nu? Condimentele sunt puține la mâncarea asta. Sare, piper, boia, planta aromatică, tarhon. Poate, după ce gust, dacă îmi vine să mai pun niște pătrunjel, o să pun. Dar nu promit că o să-mi vină. Este cu noi la cină în această seară. Bine ai venit! Mulțumesc! Ce ești așa protocolară? Așa sunt eu la emisiunea asta de la televizor. Bine, o să ne distrăm doar numai noi. Așa cu tine mai pot vorbi, dar am venit să-l cunosc pe acest domn care știu că oricum este un... este reperul tuturor, nu știu, bucătărilor întreprătate, găzilor, chestiilor. Nu știu ce să zic exact, nu știu exprimările corecte, dar cu siguranță de 10 ani de când exist în această lume de mondeni, vedete și alți oameni, am auzit că pe zona asta tu ai cam pus punct, ca da, eu pe zona mea. Adică... Era Anastase tare în tenis, așa și eu. La fel. La mine în curte nu intrați pe disrupție. Să fie restul la fel. Tu vorbești mult prea repede și mult prea mult pentru o ardeleancă. Dar nu e ardeleancă, e din Crișana, deci, practic, despre Banat. Nu, jumate de Arad este în Ardeal și da. După aia un pod peste Mureș și Aradul nou în Banat. Eu sunt din aia, din Ardeal. Unul la mână, doi la mână. M-ai chemat în emisiunea acestui om ca să mă jignești tu? Da, emisiunea ei, să știi. Aș vrea telespectatorii să înțeleagă că noi toți trei aici glumim în ultimul hal și facem niște unii de alții pentru că e fun. Auzi, Ana, te-aș întreba care ți-e relația cu bucătăria, dar după ce am aflat povestea cu degetul tău tăiat... Da, nu, că a fost din cauza unei mese. N-am o relație cu bucătăria, sincer să vă spun, pentru că nu pot să fii chiar talentat în orice. Singurul meu talent este de a fi Ana Morodan. Bine, și de a face business la un
mega nivel. Aș prefera să muncesc foarte mult, să-mi permit să-mi gătească Adi în fiecare zi. Doamne S-ar părea sfinte! Super. Auzi, așa s-o păcăli și nevastă mea, merge să mă să mă în care am blide. Mai ales că ți-am făcut un popricaș de pirchiță, o să-ți placă. Știu ce înseamnă pirchiță. Mănânc în fiecare dimineață 5 ouă crude de pirchiță. Pentru sănătatea stomacului meu, care în ultima vreme a suferit foarte multe licori din astea de care nu vorbim. Plus vitamina B, vocea. Vă rog. Ana, am vorbit un pic mai devreme în bucătărie despre mâncare, nu reluăm această discuție, dar vreau să te întreb, pentru că ești copil singur la părinți, se spune despre acești copii singuri la părinți, dragă? Da, cu asta mă ocup în viață de vreo 20 de ani deja, se spune despre copiii singuri la părinți că nu știu să împartă, așa e? Nu știu dacă așa e, dacă așa se spune, n-am mai auzit asta niciodată. Din păcate, și spun din păcate pentru mine, eu am fost învățată în familie să fiu un om foarte, foarte generos. Și sunt un om în continuare foarte, foarte generos. Până la... am un sindrom al salvatorului, ca să spunem. Cel puțin psihologul meu, unde mă duc nu pentru că am o problemă, deși știu că tot aveți senzația că am, but n-am, a zis că n-am. Mă duc pentru, o numesc un fel de igienă emoțională. Îmi place să vorbesc cu oameni foarte deștepți, mult mai deștepți ca mine. Asta este printre puține sfaturi care le-am primit de la mama mea, să mă înconjor tot timpul de oameni mai deștepți ca mine. De la care să ai ce învăța. Și exact. Și îmi place să vorbesc cu terapeutul meu, pentru că este un reper în România și am foarte multe revelații. Și se pare că am acest sindrom al salvatorului, se numește. Și eu care am cum această... se manifestă? De exemplu, te întâlnesc pe tine, da? Poate vii în echipa mea, poate ești prietenul meu sau prietena mea. Și tu îmi spui, mamă, azi, nu știu, nu mi-am găsit chirie sau n-am job sau am nevoie de nu știu ce parfum sau, băi, îmi trebuie un sfat. Eu las absolut tot și mă dedic complet spre tine. Încerc să mă vindec de acest sindrom al salvatorului pentru că oamenii nu sunt onești cu ei și îți spun de ce. Atunci când ajuți alți oameni sau când ai un comportament într-un anume fel, respectuos, poate grijuliu cu alți oameni, n-ai cum să nu ai așteptări de la ei, nu să-ți corespundă, dar măcar să nu-ți dea în cap, știi? Da, majoritatea mie mi-au dat în cap, de unde vezi și imaginea asta de Cruella sau... este o imagine creată pur și simplu din cauza faptului că eu sunt un om în sinea mea foarte introvert și foarte retras. Ți-ai creat de asemenea, nu știu dacă tu, sau ai imaginea de om care muncește foarte mult. Uh-huh. La ce e bună munca? Eu provin dintr-o familie de comercianți, ca să zic așa, acum mai nu se spune antreprenori. Jumate dintre ei au făcut comerț cu antichități, jumate dintre ei au făcut comerț în domeniul ăsta, să zic, de Horeca. Și de mică, mie mi s-a spus că nu contează din ce familie vin și dacă am anumite privilegii. Dacă nu muncesc, nu o să am nimic. Eu de la 15 ani ștergeam praful pe mobilele tatălui meu din showroom, ca să-mi fac bani să merg la mare. M-a ajutat foarte mult asta până într-un punct în care am făcut burnout. Eu sunt, atât cât sunt astăzi, poate pentru unii sunt puțini, poate pentru unii sunt mult, nu știu, dar sunt rezultatul propriei mele munci. Dar am plătit și prețul pentru asta. Care-i prețul? Prețul este, al meu cel puțin, a fost acest burnout, unde când am fost prima oară, mi s-a spus că am acest burnout, am zis că este o invenție de marketing și pe mine să mă lase cu prostiile în pace. Și m-am trezit peste câteva luni, făcând ședință cu colegii mei și îmi zicea unul, dar de ce ți miști mâna ciudat? Și eu zic, cum? Și mâna mea făcea așa, înțelegi? Și am făcut cunoștință pentru prima oară acum vreo pas, am fost în 2018, pentru cu tot ce înseamnă atacuri de panică, atacuri de anxietate, m-am retras foarte mult, am retras foarte mult cercul de oameni din jurul meu pentru că nu știam cum să cooperez cu asta, eu nu înțelegeam ce mi se întâmplă. Și acum sunt un antreprenor care spune așa: da, trebuie să muncim. Și da, nu așteptați să vă cadă din cer. Și da, munca înseamnă să te ridici în fiecare dimineață, oricât de greu ți-ar fi, și să faci treaba. Dar în același timp, trebuie să înțelegem că atunci când suntem proprii noștri șefi și mai ales... și da, eu am acest privilegiu și l-am pentru că l-am muncit. Dacă într-o zi nu vreau să mă ridic din pat, este ok. Nu moare nimeni.
trăim într-o epocă în care nu mai vreau să propovăduiesc munca asta până la epuizare. Să ai timp pentru tine este la fel de important ca munca foarte multă. Pentru că dacă nu-ți dai timp pentru tine, te duci cu capul și nu mai poți să te bucuri de nimic, de absolut nimic. Ce faci cu banii pe care îi câștigi? Și de asemenea aș vrea să te întreb, pentru tine, Ana, cât de mulți bani sunt prea puțini bani? Este o întrebare foarte bună, știi? În general le spun asta oamenilor la care le fac consultanță de business și subliniez consultanță business pe online. Eu nu am expertiză, am fost avocat, nu am expertiză consultanță de business în metalurgie. Dar le spun, primul lucru le zic, spune-mi câți bani, sau când mă duc în conferință ca speaker, le zic, ridicați mâna cei care vreți să faceți 5.000 de euro pe lună. Și ridică mâna și zic, nu, puteți ieși afară din sală. Ridicați mâna cei care vreți să faceți 35.000 de euro pe lună. Și zic, că ridică mâna și aia cu 5.000, nu voi ați ridicat deja o dată, out, nu-i scot, evident. Da, cred că e important fiecare să stabilească ce înseamnă mulți bani pentru ei sau și ce fac cu acei mulți bani. De exemplu, eu nu sunt un antreprenor și nici un om care își dorește să, știi, să fie un fel de Moș Costache, să strângă bani, cash, să aibă sub saltele, să aibă în conturi, să aibă... Nu! Investești în diamante. Da, și investesc în foarte multe business-uri noi care nu au legătură cu zona asta de online unde mă vede lumea, știi? Pentru că ăsta e un domeniu foarte volatil care mie mi-a provocat tot timpul un stres și o anxietate foarte mare. Pentru că într-o lună poți să câștigi, nu știu, cum ți-am zis, 30.000 de euro, într-o lună poți să câștigi 3. Habar n-ai. Și eu nu pot să trăiesc cu nesiguranța asta, mie îmi plac certitudinile. Ai declarat la un moment dat că la începuturile tale ai primit 100 de euro pentru o fotografie. Cât costă azi o poză cu Ana Morodan? Nu-mi place să vorbesc despre bani și despre fiori deloc. Mi se pare că nu-i de mine, dar costă mult mai mult și îți spun de ce. Știi că chiar se vehicula pe internet acum ceva timp o cartolină care spunea nu mă plătești pentru cele 10 minute de consultanță, mă plătești pentru cei 10 ani în care eu am adunat acea cunoștință ca să pot să fac în 10 minute consultanță. Așa că vreau să-ți spun că acum un content al meu, eu cred că este onest în funcție de ce livrez. Mi s-a spus de foarte multe ori că este mult mai mic decât alți influenceri care sunt, mă rog, mi se pare și cuvântul tâmpitione, zic influencerese, știi, de la florărese. Mult mai, poate, cu mai puține comunități ca mine sau mai mici. Dar eu cred că este un fi corect pentru ce fac eu. Rudele de la țară, generic vorbind, oamenii mai în vârstă. Mm-hmm. Înțeleg cu ce te ocupi tu? Nu, eu nu prea mai am rude, dar pot să-ți spun că și părinții mei, atât cât au fost în viața mea și am început să fac antreprenoriat în zona asta de online, maică mea era pe principiu. Ok, a apărut pe coperta unei revize. Da, de ce? Mamă, lasă. Ține coperta și lasă-ne. Înțeleg și nu înțeleg. Pe ce îmi cheltuiesc banii? Da, să știi că nu îmi cheltuiesc banii pe foarte multe diamante, de a purta tot timpul aceleași inele și vreau să-ți spun că fiecare dintre ele are nu o poveste în sine, ci fiecare dintre ele a fost cumpărat într-o etapă a vieții mele care ar trebui să s-a întâmplat ceva atunci și trebuie să mă aduc aminte de acel moment. Bune sau rele? Și bune și rele. Cred că e foarte bine să-ți aduci aminte și de momentele rele ca să nu le recrezi. Nu trebuie un bodyguard pe stradă? A, nu, că majoritatea cred că sunt cam blonțuri. E bine. Și nu prea umblu pe stradă eu, drăguța mea de mine. Am o aplicație care numără pașii și toți colegii mei sunt super fericiți. Uite, în viață trebuie să faci 15.000 de pași pe zi. Și eu mă uit în aplicația mea, azi am făcut 213. Mă rog, nu sunt neapărat un om foarte sportiv. Bine, hai să mâncăm, sper că ți-e foame. Haide! Da, nu mi-e foame, dar vreau să mănânc tot ce a găsit Adi, spun sincer. Aș vrea ca omul acesta să-mi livreze mâncare zi de zi, a zis că oricum exclus, deci, mă rog, cât unele dorințe nu se împlinesc în viață, dar să mergi înainte cu capul sus. Ești bine, nu ești în pericol să te îngrași. M-aș îngrășa de la mâncarea lui, aș fi ok. Bine. De ce
te-ai făcut avocat ca mai apoi să virezi venind la București de la Arad către zona asta de business în care tu faci bani din imagine. De ce te-ai dus la drept? De lene. Am ales să mă fac avocat pentru că în perioada aceea a vieții mele în care trebuia să aleg la ce facultate vreau să mă duc, aveam o relație cu un partener de viață care avea părinții avocați și era clar că se va face avocat. Eu am zis că rămân în Arad ca să rămân cu el și era mai safe. Și am vrut să mă duc la psihologie, la Timișoara, dar am ajuns în cămin și când am ajuns în cămin și am văzut o cameră foarte mică cu 5 femei înăuntru, am zis, noi unde îmi pun toate accesoriile și gențile și pălăriile și voaletele și umbrelele și... Nu, rămân în avocatură. Mi-a plăcut, să știi, și m-a ajutat și mă ajută în continuare foarte mult în antreprenoriat. Uite, de exemplu, sunt foarte mulți, nu știu... oameni cu comunități, ca să le spun așa, îmi place să folosesc cuvântul influencer, care nu știu să facă business efectiv. Lor li s-a întâmplat, știi, vorbesc foarte mult în conferințe despre asta, vin clienți și spun, uite, nu știu care e neserios sau nu există responsabilitate față de angajamentul pe care ți l-a luat. Este o industrie profund nouă. Oamenii ăștia au ajuns să câștige bani dintr-o întâmplare. Ei au început să pună conținut pe internet și le s-a întâmplat să adune comunități și să facă bani. La fel ca și mie, doar că eu am făcut-o strategic. Eu, după ce m-am despărțit de partenerul meu de viață, am stat 4 luni în casă, am descoperit internetul, am descoperit ce se întâmplă în România și în afară și mi-am dat seama că e un pattern de business. Și l-am aplicat. Și de asta mă ajută foarte mult. Eu nu am nevoie de un manager, n-am nevoie de un negociator, n-am nevoie de nimic. Eu mă uit pe un contract și spun, asta semnez, asta nu semnez, asta fac, asta nu fac. Și a fost drăguț că am fost avocat. M-a ajutat foarte mult logica de la școala de fete. Deduci foarte multe chestii logice. Dacă mă întreb care e definiția actului juridic, îmi pare rău, nu știu să spun. Poți să treci peste această întrebare. Ai afirmat în spațiul public că nu vrei să te măriți și că nu vrei să ai un copil. Pe asta cu măritișul o înțeleg atunci când vine prin vocea unui avocat specializat în divorțuri. Pe cealaltă nu o înțeleg. În primul rând, nu vreau să am un copil pentru că nu am niciun instinct matern. Nu-l simt, nu-l am. Am o pisică și un cățel care îmi distruge viața și pe ăla l-am adoptat, nu mă întreba de ce, tot din milă. Mi-a distrus un milion de rochii, dar o iubesc. Nu am niciun instinct matern, mai presus de toate. Eu după vârsta de 24 de ani mi-am dat seama câte atitudinele părinților mei, care nu au fost îndreptate spre mine, spre alții, dar eu eram în cameră, le-am preluat. Și eu consider că responsabilitatea de a fi părinte e o responsabilitate foarte profundă, cu foarte multe valențe pe care eu nu pot să mi-o asum. Un copil nu este o geantă, un copil nu este o rochie, un copil nu este o unealtă cu care tu să faci mai multe like-uri sau să ai mai multe business-uri sau să ai mai multe deal-uri pe Instagram. Eu nu pot să înțeleg cum am ajuns într-o epocă în care oameni de 18-20 de ani, care sunt ei, copii, fac copii. Tu nu știi încă cine ești tu. Tu știi ce înseamnă iubirea de sine. Nu poți să faci un copil. Nu, sunt copiile de 10 ani care fac copii în România. Acum, sunt copiile de 12. Acum, eu vorbesc din zona mea și prefer, crede-mă, am ajuns să cred și vreau să cred că ignoranța este o binecuvântare, pentru că dacă îmi spui aceste lucruri, nu o să fac altceva decât să mă umple cu o energie negativă, cu care nu o să știu să cooperez și diseară va trebui să iau un somnifer de nervi. Înțelegi? Dar știi că se spune că instinctul matern iese la iveală atunci când vine bebelușul. Nu. Se spune că instinctul matern se trezește la un moment dat în tine din cauza unor hormoni, în care eu cred că din cauza faptului că, nu știu, medicina evoluează și acei hormoni cu niște medicamente pot fi anihilați și asta este. Nu știu, eu am simțit tot timpul că viața asta este despre mine și nu dintr-un egoism, ci dintr-un mecanism de a mă găsi pe mine cu adevărat. Și vreau să fac asta și cred că este o responsabilitate la fel de importantă și de mare ca acea de a fi părinte. Îi respect pe toți oamenii care sunt părinți cu adevărat responsabili. Dar eu nu pot să fac asta. Și nu vreau să fac asta din cauza presiunii unei societăți. Este și o situație ingrată pentru mine. Eu, de exemplu, am avut un partener de viață 8 ani jumate. Nu mai suntem împreună din cauza că săracul de l-a folosit un cuvânt greșit într-un moment în care eu
I-a zis că-i crăp capul. Practic asta s-a întâmplat, ca să nu lăsăm urmă de, să zic, interpretare. Dar, da, este probabil o situație ingrată. Probabil că următorii mei parteneri de viață sau partenerul meu de viață o să vrea la un moment dat să aibă un copil. Și probabil că atunci eu o să-i zic: foarte bine, dar nu cu mine. Uite, Kim Kardashian n-a avut ea mame purtătoare. Eu n-am avut probleme cu copiii, ei mă iubesc. Am foarte mulți fiini, am nepot. Toată lumea mă iubește. No, du-mi-l, fă-l cu alta și du-mi-l acid de 4 ani că eu îl cresc. Dar nu mă pune pe mine să... Nu. În schimb, pot să spun că aș adopta oricând un copil. Pentru că mi se pare că viața mea extravagantă, exuberantă, ciudată pentru alții, ar fi mult mai benefică decât viața de orfelinat. Te gândești să o faci? Probabil că mă gândesc la situație și că acum mă gândesc cum naiba eu, Ana Morodan, care știe să facă business pe internet, o să construiască o casă de la zero. Dar probabil că după ce se va întâmpla asta, s-ar putea să fac și asta. Dacă am fost capabilă să adopt un câine, eu ne știm ce înseamnă să ai un câine lup cât China, ăla e mai mare ca mine, mă descurca și cu un copil. Adică chiar... mi se pare că aș face o chestie bună pentru umanitate. Sunt deja prea mulți pe planeta asta, mai nasc și eu, lăsați-mă în pace. Nu. Te concentrezi așadar pe business. Am spus-o încă de la început, că tu faci bani din imaginea ta și n-am să te întreb cum ai început. Nu doar din asta. Nu doar din asta, este adevărat. Ești antreprenor în online, da? Pe e-commerce-uri, în general, da. Am învățat din familie că e bine să-ți pui investițiile în mai multe coșuri și coșurile alea trebuie să fie cât mai diferite, nu? Acum, lan de lavandă încă n-am făcut, o să anunț influencere să vină să pozeze când fac. Sau rapiță, depinde. Iată și aia. Fotografiile ies bine în ambele lanuri. Mă întorc la imaginea ta. Tu trebuie să fii mereu în tendințe sau moda pentru tine e dictată de sponsorul care plătește fotografia sau de partenerul de afaceri? Uite, eu am același stil de la 2 ani și asta poate fi ușor verificat. Nu cred în trenduri și nu cred în presiunea pe care ar trebui să o punem pe cei care se uită la noi că trebuie să fie îmbrăcați în fiecare zi diferit. De asta, dacă te uiți la mine pe social media, am foarte mult conținut în care port aceleași rochii, pentru că vreau să normalizez faptul că este în regulă să porți aceeași rochie de mai multe ori, nu trebuie să simțim presiune. Nu e de unică folosință. Exact. Dacă am un client din zona de vestimentație, să spunem, el are un portofoliu foarte mare de produse. Și tot timpul îi cer să mă lase să aleg produsele care mă reprezintă pe mine. Și în regulă, se întâmplă. Da, eu mă îmbrac exact la fel. Ca, repet, în clasa a doua. N-am. Aici n-am evoluat deloc. Și nici nu vreau, pentru că cred cu adevărat că asta înseamnă stil, nu modă. Te deranjează judecata lumii? Te deranjează vorbele grele din spațiul public care ți se mai aruncă pe aici, pe acolo? Unele dintre ele mi se par amuzante sau mi se par un motiv ca să pot să urlu. Știi? Am nevoie câteodată să urlu și să fiu un drac mic, ca să zic așa, sper că asta putem zice la televizor. Și cruela. Da. Dar nu prea mă deranjează, am spus asta de multe ori și oamenii din jurul meu care mă cunosc pot să confirme. N-am identificat încă dacă m-am născut așa sau am fost educată așa, dar efectiv nu-mi pasă. Nu-mi pasă, pentru că mi-am dat seama că orice ai face, oamenii oricum o să te judece. Oricât de tare te chinui. Uite, acum îmi dau seama că, de fapt, am avut momente în care am încercat, chiar recent cu un colaborator, am încercat să fiu the best I could be as a human being. Știi că acum cu colaboratorii pe care îi ai, nu mai trebuie să fii doar un angajator, trebuie să fii și psiholog, și consultant, și life coach, și tot ce vrei. Și at the end of the day, mi s-a spus că tot eu sunt cruela. Și atunci, de ce să mai împese? Nu mai îmi pasă deloc. Și nu mi-a păsat practic niciodată, pentru că dacă începi să trăiești în funcție de ce spun ceilalți, te pierzi. Și eu nu pot să mă pierd pe mine, pentru că este cel mai de preț lucru pe care l-am. Toată viața ta e numai rochii, diamante, poșete, farduri? Da, sau da. Sunt și imagini pe care alegi să le ții sub lacăt și să nu le arăți niciodată celor care te urmăresc? Gen, cu mine în training, ca să zic așa, ca la raz? Nu, cu tine plângând.
Ah, nu. Nu. Uite, am avut, de exemplu, recent o campanie, se numește Come Out With Me pe internet, în care oamenii din comunitatea LGBTQA+, mi-au trimis foarte multe povești și eu le-am citit. N-am spus numele și le-am citit. Vreau să-ți spun că mi-a durat efectiv să livrez acel conținut vreo 3 săptămâni, pentru că nu eram în stare să mă filmez neplângând. Și într-un final am zis, ok, nu sunt stare să nu plâng, plâng. Și poți să-l găsești pe internet, la IGTV, cu mine plângând. Că, da, mi-a venit să plâng. Ce să fac? Ești foarte diferită în viața de zi cu zi față de cea pe care o expui zilnic pe Instagram? Sunt exact același om pe care îl vedeți. Asta e, știi. Eu ce acum am văzut la cină două Ana Morodan. Ana Morodan din bucătărie, pusă pe șotii, glumeață. Și Ana Morodan, mie îmi place Ana Morodan serioasă, de aici, din sufragerie. Păi cum crezi că ar face business făcând numai cioace din astea sau cum? Dar dacă urmărești social media mea, să știi că am și postări în care vorbesc lucruri serioase. Spre exemplu, uite, aș vrea să vorbesc mai mult despre faptul că tot mai mulți oameni din zona asta de antreprenoriat sau corporate încep să facă, știi, să facă ca un subiect din ăsta tabu, din faptul că au anxietăți sau depresie. Vorbesc pe la colțuri de chestia asta, știi? Și am început să vorbesc despre asta pe internet și am zis, dom'le, dar nu este o problemă, trebuie tot să spunem asta, nu sunteți singuri în asta. De ce ai simțit nevoia să împărtășești cu cei care te urmăresc? Pentru că și eu am trecut printr-un burnout, în primul rând din cauza asta, și crede-mă, dacă n-aș fi trecut în continuare, aș fi zis că este o chestie de marketing. Și în al doilea rând, pentru că realmente văd în jurul meu, că știi ce se spunea acum câțiva ani, că depresia va fi boala secolului 21? Văd în jurul meu tot mai mulți oameni având aceste depresii funcționale. Și ei spunându-mi că au fost patentați cu asta, dar îmi spun ca și cum zici că facem trafic de ceva. Zic, dom'le, dar stai puțin, nu ești singur în asta, nu înseamnă că e ceva rușinos. Trebuie să fim unii lângă alții, adică timp în care normalizăm că, uite, dacă poți să iau un pic din timpul tău, aș vrea să-ți dau un exemplu. Știi că este trendul ăsta de body positivity? Știi, nu? Păi eu am observat că el se manifestă doar atunci când ești gras. Eu când am slăbit foarte mult într-o săptămână și după aia am rămas la 43 de kg de la 50, am primit nu știu câte sute de mii de comentarii la fiecare postare că vai de mine cât de bolnăvicioasă arăt. Până într-o zi în care am zis, mă, da, voi toți ăștia militanții pentru body positivity, voi funcționați numai pe ea care sunt un pic mai grași, adică ăștia care suntem slabi și ne bălăcăresc că ea că sunt nebolnăvicioși de slab, nu-i neavând nimic. Păi nu-i neapără nimeni sau cum? Că mi se pare un pic dublu standard, știi? Sau nu mă apărați pe mine doar pentru că mă vedeți puternică și sunt capabilă să mă apăr? Și atunci asta vreau să spun. Trăim într-o lume în care e foarte bine să normalizăm asta, dar hai să nu fim dublu standardiști și hai să nu transformăm într-un tabu faptul că oamenii astăzi, creierul nostru nu este atât de evoluat să ducă atâta informație. Nu poate. Și normal să avem aceste probleme. Este normal. Nu este nicio rușine. Ce te impresionează până la lacrimi? Momentele în care oamenii sunt ei și se lasă să fie vulnerabili. Prea repede ne judecăm unii pe alții, prea repede ne punem etichete, știi? Colegul meu, Claudiu, a zis la un moment dat o chestie foarte deșteaptă acum câteva zile, a zis, Ana, oamenii care rămân cu tine sunt cei care nu sunt atât de mici încât pot să vadă dincolo de pene, de paiete, de șotii, de nebunile tale, de dramatismul care apari, care pot să vadă dincolo, pot să vadă o esență care o ascunzi sau o ții pentru tine ca să nu, poate să nu fii rănită, poate că nu arăți ușor, știi? E, când văd asta în oameni, când văd dincolo de cum se prezintă, e o chestie care mă emoționează, pentru că văd o umanitate. Nu cred în umanitate în general, nu cred în umanitatea colectivă, dar cred în umanitatea singulară și atunci când o văd, mă emoționează. Uite, pe mine mă emoționează foarte tare Crăciunul. Știu că pe tine nu. Și am să te întreb de ce. În primul rând pentru că se folosește o tradiție care nici măcar nu e creștină, este egipteană, păgână, de a tăia copacii. Și nu îmi spuneți că vin din pepiniere. La mine, la Tauț, nu merge nimeni la pepinieră. Merge fix în pădure. Dar sunt brazi din plastic. Înțelegi? Eu am acasă. Da, tu și cu mine. Câți crezi că suntem dacă facem acum un sondaj? Asta e unul.
Eu nu mai am nici măcar de plastic, eu nu mai fac brad. Și doi, nu-mi place Crăciunul pentru că mama mea a avut prima operație pe creier când eu aveam 3 ani. Iar aceste operații pe creier, mai ales în perioada aia când medicina nu era atât de evoluată, îți lăsau niște efecte secundare destul de severe. Motiv pentru care existau la noi de Crăciun diferite discuții sau chestii în casă, niciodată nimic agresiv sau niciodată nimic violent, dar nu era o atmosferă neapărat plăcută, știi? Și cred că nu era atmosferă plăcută pentru că nu e ușor să treci prin asta și nici să trăiești cu asta. Știi cum spune românul? Dumnezeu așa a vrut. Care ți este relația cu biserica și cu Dumnezeu? Asta cu Dumnezeu așa a vrut, lasă-mă. Relația mea cu Dumnezeu e o relație destul de onestă, ca să zic așa. Onestă. Nu cred într-un omuleț bătrân de pe nor. Să ne relaxăm, că nu cred în asta. Am descoperit recent un duhovnic care, dacă nu mi-am utilizat toate resursele de argumentație, de campioană națională la logică, să-l tâmpesc de cap și eu m-a fost extraordinar de prezent în el și niciodată n-a folosit cuvântul Dumnezeu, că a văzut că nu-mi place, a folosit cuvântul energie sau entitate, dar cred că Dumnezeu, dacă știi cum să te raportezi la el și fiecare își găsește felul de a se raporta la el, îți dă o liniște. Și să știi că oricâți bani avea și oricât de succes ai fi și oricât de monden ai fi și oricâți followeri avea, dacă n-ai liniște în viață, n-ai nimic. Ana, tu ești atentă la ce se întâmplă în România în general? Te uiți la știri? Nu am televizor în casă, în primul rând pentru că îmi strica designul, nu pot. Și doi, am văzut ce s-a întâmplat cu niște colegi de-ai mei care în continuu țineau televizorul deschis pe știri acum în perioada asta și nu vreau să mă locuiască aceste informații. Pot să-ți spun că dacă vrei să mă întreb despre acest virus, susțin cu toată tăria și cu toată inteligența de care sunt capabilă, așa cum o duce pe mine mintea, eu cred că acest virus este real, cred că trebuie să ne protejăm, cred că trebuie să ne vaccinăm. Eu m-am vaccinat și cred că trebuie să fim precauți. În primul rând, pentru cei din jurul nostru, dacă poate nu pentru noi. Nu există nimic de care să te temi? Există lucruri de care mă tem, dar le anulez în cap, înțelegi? Nu mi-este frică, nu există acest concept în vocabularul meu, l-am scos complet. Dar nu pot să fiu o inconștientă. Eu trebuie să am o responsabilitate față de mine, față de colegii mei care sunt familia mea urbană și față de toți oamenii cu care interacționez. Eu nu vreau să jignesc pe nimeni și știu că suntem la televizor. Mi-ar fi plăcut ca oamenii din țara asta să aibă acces la mai multă educație și mi-ar fi plăcut să nu se distrugă sistemul educațional de tot. Pentru că asta ne-a dus aici și asta, din păcate, fără să vreau să fiu fatalistă, cred că ne va duce mult mai rău. Dar ți-ar fi plăcut să te naști în altă țară? Da, cu siguranță. Și să știi că este unul dintre planurile mele de viață să nu rămân aici. Vrei să pleci, da? Uh-huh. În insulele cu, dacă s-ar putea să nu mai văd pe nimeni. M-am interesat. Care e cel mai departe cu internet, totuși? Să lucrezi și să ne trimiți frumos, păi, știi, cu imagini cu umbreluța exact, de soare. De asta m-am focusat pe e-commerce, știi? Pentru că e-commerce, în general, poți să-l conduci de oriunde din lume cu un laptop, poți să-ți coordonezi echipele. Ai folosit un pic mai devreme cuvântul politică. Eu cred că dacă tu ai fi fost în politică, ai fi fost dictator. Corect, și m-ar fi omorât după 2 ani, îți spun sincer. Dictator eram sigur. Deci arunci gunoi pe stradă, amendă 5.000 de euro. Nu ți-ai renovat casa, nu mai ai. Deci 2 ani trăiam, atât spun. M-ar fi omorât clar. Aș fi fost clar dictator, dar mai citi corect. Nici nu se pune problema. Toată lumea știe că aș fi fost dictator. Ne oprim pentru o foarte scurtă pauză de publicitate. Revenim în doar câteva momente. Rămâneți cu noi. Rămâneți cu noi. Emisiunea La Cină susținută de Aqua Carpatica și Chateau Valvis continuă după publicitate. Bine ați revenit. Sunteți La Cină, emisiune oferită de Aqua Carpatica și Chateau Valvis. Ne-am întors, suntem la cină în această seară cu Ana Morodan, contesa Ana Morodan, pentru că așa am aflat că îi se spune din zona asta de online. Pe final de emisiune, Ana, mai sunt 10 întrebări. Când ai plâns ultima dată? Azi dimineață.
De ce? Pentru că am refulat pe o chestie pe care am ținut-o în mine și pentru că a fost prima oară când a trebuit să înțeleg că this is it. Azi dimineață. Altă întrebare, ca să zic așa. Ai învățat să trăiești pentru tine? Am trăit tot timpul pentru mine. Și nu-mi pare rău și nu regret niciun moment de greu pentru toate momentele absolut magnifice ale vieții mele. Crede-mă că mâine, dacă nu mai deschid ochii, nu-mi pare rău. Am trăit până la 36 de ani aventuri extraordinare când n-au trăit alți oameni în 2-3 vieți. Deci, momentele mele de tristețe sau de traumă sau de, poate, anxietate, dacă au trebuit să vină ca o compensare, se merită. Povestește-ne cea mai tare aventură din viața ta. Oh, n-avem timp de emisie, crede-mă. N-avem timp de emisie și nici nu cred că putem zice la televizor. Ai făcut lucruri interzise în viață? Nu prea neapărat. Sunt așa un pic de fricoasă, știi, la fazele astea interzise, gen subiecte din astea, gen, nu știu, substanță, nu pot. Lasă așa, uite, nu ne distrăm noi bine așa un păhărel aici, drăguț, cu o licoare roz. Nu prea fac lucruri interzise. Adică dacă mă pui să sar cu parașuta mâine, sper că îmi dai 1 milion de euro, că altfel nu sar. Dar nu e un lucru interzis. Dar nu pot. Să fumezi iarbă e interzis. Nu pot să fac lucruri de genul ăsta. Nu pot. Oricum, eu am foarte multă adrenalină în corp. Adică de la sine. Dacă mă pui să sar cu parașuta, pușcă inima, s-a terminat. Mă găsiți, i-am zis lui Claude, dacă vreodată o să crăp, dacă mă lași neîmbrăcată într-o rochie superbă de contesă, te omor. Am listă cu tot ce vreau să-mi pun în criptă cu mine, toate cristălăreturile. Alea nu îi le las, rest numai bogățiile. Înmormântarea e și cu muzică? Evident, toată lumea se distreze și o să am o criptă superbă în care veniți să mă vizitați și vorbim. Și eu m-am gândit să mă și registrez să vă răspund. Ce te impresionează mai tare, un copil aflat în necaz sau un bătrân? Un arbore. Sport sau o masă copioasă cu un pahar cu vin alături? O masă copioasă cu un pahar cu vin forever! Am început să fac pilates de 2 săptămâni, antrenorul meu de pilates arată ca un zeu, apropo, o să-l chem la emisiune, magnific. Dar fac așa, știi? Cât mai avem, te rog, cheamă salvarea. Nu. De cine ți este dor astăzi? De mine când nu eram chiar atât de obosită. De mine când avea mai multă vitalitate. De mine când eram de vârsta lui Harry, de 23 de ani. Eram, dacă aș fi avut mintea de acum și aveam 23 de ani, azi eram Bill Gates, îți spun sincer. Dar, bine, acum poate sunt arogantă sau mi se pare că sunt eu Superman, dar în același timp să știi că paradoxal, că ți-am zis că eu sunt un om pe care cuvântul paradox îl descrie foarte bine, nu mi este neapărat dor de mine în altă etapă a vieții mele, pentru că eu cred un lucru, cred că înțelepciunea, care e cel mai de preț lucru care poate să-l aibă un om, vine din experiența de viață. Și să știi că nu aș da momentul în care sunt acum la 36 de ani pentru nimic ca să am 25 de ani din nou. Niciodată. Plus că de ce să fac asta? Există botox, hialuronic, tu nu mă vezi, arăt perfect, ce ai? Care a fost ultimul act de caritate pe care l-ai făcut? Nu îmi place să vorbesc despre actele de caritate care le fac așa mici, cum să zic, zilnic. Spre exemplu, avem pe stradă, ne-am mutat recent birou, tot în sectorul 1, suntem tot la gunoaie, stai liniștită, chiar dacă muta strada. Și avem pe strada respectivă o bătrânică care nu are pe nimeni. Și mergem și aducem mâncare și mai stăm cu ea și mai vorbim cu ea și mai ducem pisica să stea cu ea. Și poate că nu-i mare lucru, știi? Poate că nu am schimbat lumea, poate că nu am făcut un orferinat. De asta nici nu vreau să vorbesc despre asta. E un gest mic pe care am ales să-l fac în fiecare zi pentru cineva care e singur. Deci te impresionează bătrânii, Ana? Mă impresionează oamenii care sunt neputincioși. Nu bătrânii neapărat. Și ca să-ți răspund... Mai devreme știu că am dat răspunsul cu arborele, pentru că e deducție logică. Ți-am zis, am fost campionă națională logică. Fără arbor nu putem trăi în viața asta, nimeni. Dar mă impresionează oamenii neputincioși și să știi că de asta nici nu prea umblu pe stradă. Nu umblu pe stradă, umblu cu șoferul în general sau cu mașina.
pentru că nu pot să văd, nu pot să văd copiii, nu pot să văd bătrâni, nu pot să văd oameni care se chinuie, nu pot, îmi vine să-i salvez cumva pe toți, știi? Nu pot. Deci te impresionează deopotrivă și copiii și bătrânii neajutorați. Mă impresionează oamenii care nu au pe nimeni sau pentru care viața a fost nedreaptă cu ei, știi? Și îmi vine să am acest sentiment să-i ajut pe toți și îmi dau seama că sunt neputincioasă, să nu pot să-i ajut pe toți și asta mă pune jos. Și să știi că ăsta a fost și un motiv pentru care am avut momente în care nici măcar n-am mai ieșit din casă. Nu am mai putut să ies din casă. Pentru care m-am mutat în zone rezidențiale care poate par de bogați, ca să zicem așa, pentru că nu mai puteam să văd asta. Eu nu pot să mă duc la Unirii. Mă cred că nu pot să mă duc la Unirii, unde sunt mulți oameni care... Nu pot. Nu pot să concep că eu ies de la un magazin cu plasele pline și cineva lângă mine, un copil de 3 ani, încearcă să-mi vând o carte. Sau cerșește. Deci, pentru mine, în momentul nu. Deci, nu. Nu. Nu pot să duc, vezi? În definitiv, până la urmă, Cruella nu e chiar Cruella. V-am zis că trebuie să vă uitați cu atent la personajele negative, cu atenție. Că nu sunt negative degeaba sau poate doar se protejează, știi? Dar nu pot să duc asta. Și să știi că nu mi-este rușine că plâng la televizor. Cred că să fii vulnerabil este o virtute și dacă nu este o virtute, cred că este o chestie profund umană. Și normal să se întâmple asta. Și sper să nu tăiați asta la montaj. Eu îți mulțumesc că te-ai arătat umană la noi în emisiune. Dar de ce până acum ți se părea că sunt imbecilă, neumană sau cum? Cruella, tu ți-ai pus această etichetă încă de când ai venit. Oamenii mi-au zis de când a apărut filmul ăsta ca Contesa Cruella, știi? Dar mi-a plăcut și filmul ăsta, te rog să te uiți la el. O să vezi că și în acest film ea n-a devenit rea. Pentru că s-a născut rea și un om rău. Viața a făcut așa. Și eu nu aleg, nu vreau să aleg să fiu neapărat rea, dar este un scut cu care mă protejez. Plus e foarte fain să fiu Cruella, lasă-mi pace, Ileana Cosânzeara sunt toate. Ce nu-ți place la români? Treaba asta că știu să facă de toate, știi? Eu știu să fac de toate. Nu. Eu nu știu să fac de toate, nu știu să gătesc. Și dacă nu știu să gătesc, uite, îl sun pe Adi dintr-o zi și zic, te rog eu, fie-ți milă și fă-mi ceva de mâncare, că nu știu să gătesc. Înțelegi? Nu pot să concep, asta nu știm să facem de toate. Cred că ne va mai trebui un buchet foarte mare de generații ca să evoluăm și niște sute de ani, nu niște zeci. În opinia ta, cine este cel mai valoros român? Cred că cel mai valoros român este omul care se trezește dimineața când e greu. Cred că cel mai valoros român este prietenul meu, Harry, care e lângă mine, care e de la Giurgiu, care, la fel ca și mine, a trecut prin o groază de greutăți și o groază de lucruri care nu știa cum să le rezolve și nu știa cum să le ducă la capăt și cu toate astea n-a renunțat și care a reușit să-și facă o profesie și care a reușit să facă performanță și care astăzi este unul dintre cei mai apreciați hairstyliști din România. Cred că cel mai apreciat român ești tu, pentru că faci performanță în domeniul tău și pentru că în 10 ani de când merg la... Am fost la sute de emisiuni, n-am găsit pe nimeni să fie atât de documentat și să vorbească atât de concis cu mine. Cred că cel mai apreciat român este Adi, care este ca și mine, un om care nu e școlit pe afară, care nu e de la București și care cu toate astea a făcut performanță și este cel mai bun om din domeniul lui și care inovează zi de zi în tot ce înseamnă domeniul lui. Cred că cel mai apreciat român este orice om care în fiecare zi se trezește și zice, bă, astăzi mai fac un pas. Mulțumesc foarte mult, Ana. Spuneai un pic mai devreme că ai dublă personalitate și o dezvolți pe a treia. Nu, eu ziceam că-s parazit. Zic asta doar că se aplică și la mine, că nu vreau să-i plagiez pe oameni. Cumva am văzut în această seară trei Ana Morodan. Ana pusă pe șotii, foarte veselă. Ana care este foarte serioasă și vorbește cu drag despre business-ul ei. Și o Ana Morodan sensibilă până la lacrimi la propriu. Îți mulțumesc pentru asta. Și eu vă mulțumesc că mi-ați dat ocazia să fiu eu, deși eu tot timpul sunt eu, dar să știi că un lucru îți spun. Ele nu sunt personalități diferite, sunt doar fațetele personalității mele. Și îți mai spun un singur lucru și cu asta închei, știi că mie îmi place să mă aud vorbind, dragă, că nu mai terminăm până mâine.
Măi, știi ce ne salvează pe noi și pe mine ce m-a salvat în viață? Băi, umorul, mă. Eu dacă nu treceam cu un pic de cinism și cu umor prin viața asta, eu acum nu știu unde eram. Așa că de asta, prima oară când vin, setez acest mood de hai să ne distrăm. Pentru că doar prin distracție și ușurătatea vieții poți să te destinzi atât de mult încât să te arăți și vulnerabil. Și eu cred că să fii vulnerabil este o forță. Și vreau ca oamenii să înțeleagă asta. Dacă pot să influențez cu ceva, vreau să fie și asta. Mulțumesc încă o dată. Eu putem încheia cu distracție, dar după ce oprim camerele de filmat, pentru că s-a terminat spațiul alocat. Eu vă mulțumesc foarte, foarte mult. Te mai așteptăm pe la noi. Dacă ți-a plăcut, mai dacă poftește. Dacă ne mai gătește Adi, dacă nu... Cine altcineva, că doar nu eu. Da, păi pe tine nu știu, că te mai documentez pentru cine știe ce și mă faci aici de mirul lumii. Lasă-mă! Mulțumesc! Vă mulțumim și dumneavoastră, doamnelor și domnilor, pentru că ne-ați privit și în această seară de sâmbătă. Vă dau întâlnire din nou săptămâna viitoare, ora 21, Digi24. Pe curând! Emisiunea v-a fost oferită de Aqua Carpatica și Chateau Valvis. Ne revedem săptămâna viitoare!